Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Da, Așa, la 3 ne activizăm protecția noastră la maxim, 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? da, este deschis și sunt pe mai multe pe mai multe dimensiuni, din 6 în sus. Bine. Elena, Da, la 3 invităm în fața noastră pe Solomon. 1, 2, 3. Ah, mm. Ce simți? Da, e o formă de entitate umanoidă înaltă. El e între zidurile astea mari ca o cetate, nu cetate, templu, templu. Erau în zidurile lui. Mhm. Cum arată? Este, aici îl văd cu părul și cu barba albă. Mhm. Deci l-am văzut prima dată când l-am văzut la tânăr și înalt, un umanoid înalt și acum mi-a arătat a doua imagine, un bătrân alb și îmbrăcat în alb. E forma energetică în astral, care o văd umanii, care li se arată ca un bătrân. Elena, ADN-ul lui conține ceva uman, Umanoid, umanoid. În, umanoid mhm. și mai multe. Da, Îmi permiți să dialoghez cu el prin intermediul coardelor vocale ale tale, doar coardelor vocale. da. Lasă-mă la 3 cu el. 1, 2, 3. Solomon, te salut. Îmi permit să-ți dau câteva întrebări. Am ce face. Ar fi interesant pentru toți cei care au citit de tine, despre tine și știu, dar place să fie cu niște răspunsuri nemijlocite de la tine. Interesant pentru voi. Păi, da, Da, bine. da, mulțumesc. Solomon, te-ai născut dintr-o uniune pe care chiar profetul tău a numit-o crimă.
Spunem sincer, în copilărie ai simțit greutatea păcatului tatălui tău pe umerii tăi sau a fost doar un secret de familie pentru tine? Este o poveste. O poveste. Eu sunt în o uniune între umani. A trebuit să se sacrifice cineva ca să vin eu. Dar pentru noi umani este o poveste, Da, ca o poveste. Mama ta, Batșeba, istoricii o numesc intrigantă, iscusită. Cum a fost să crești alături de o femeie care te-a condus la tron, călcând practic peste cadavre? Ai iubit-o sau ai admirat-o? Doar sângele ei rece. ea nu era umană. Ea nu era umană. Era un război. Doar știți și voi. Cine ar... Noi care conducem sistemele voastre. Noi avem ori corpuri umane, ori holograme. Ea a trebuit să dea pe cineva la o parte ca să venim noi. Să schimbe linia. Da. Îți amintești de ziua în care tu, un tânăr, ai fost urcat în grabă pe catârul regelui și dus să fii uns? Ce ai simțit în acel moment? Frică, mândrie sau gol, știind că fratele tău bea vin la petrecerea lui? Eu știam și știam dintotdeauna. Fratele meu este uman. Nu avea nicio problemă. Eu am venit să schimb linia, nu el. El era un obstacol, da? Nu era un obstacol. Că dacă era să fie un obstacol, îl sacrificam și pe el. Pur și simplu un om simplu, ghidat de obiceiuri proaste. Fratele tău, Adonia, a greșit neinvitându-l pe profetul Natan, dar el a cerut doar trupul fetei Abishag. De ce ai interpretat asta ca pe o tentativă de lovitură de stat și ai ordonat execuția lui? Oare aceeași înțelepciune a fost atât de pragmatică de la, încă de la început? A devenit periculos. Vrea să ridice linia umanilor. Noi nu suntem linia umanilor. Pentru voi, noi suntem sadici. Pentru a îndeplini ceva, ori în stânga, ori în dreapta. Nici o cale de mijloc.
Doar voi știți și ADN-ul nostru și tipologia noastră. Și vedeți în timpul vostru cum suntem ca nație și ce facem din ADN-ul. Mulți sunt doar corpuri umane. Și asta e linia noastră. L-ai ucis pe comandantul știrii, Ioab, chiar lângă altar, unde fusese să ceară iertare. Nu te-a oprit sfințenia locului? Pe Sau mine puterea a fost întotdeauna mai presus de altare pentru tine? nu este nicio sfințenie, noi suntem acolo. Noi suntem zei, noi suntem Dumnezei. Nu înțelegi că sunt sub linia lui Yahweh? Tu crezi că mă impresionez dacă încerc pentru noi, să intri emoțional? Nu, Probabil nu ai emoțiile. nu am. Pe mine mă interesează măreția și linia mea să ducă înainte. Ce sunteți voi? Te numeau pașnicul, Shlomo, dar Pașnic, primele luni ale domniei tale au fost îmbibate în sânge. să Te-ai cre... justificat că a fost o necesară operație chirurgicală pentru sănătatea statului sau aceste vise ce s-au mai arătat după aceea? Antistruccer nu era nici ADN și nici nimic și să instalezi frică. Și nu era cale de mijloc. Ori mergeai cu mine, dacă nu te duceai în partea cealaltă, era sacrificiu. De-aia eu mă arăt în alb, pletele albe și cu energie albă mi-arăt lor liniei mele genetice ca să urmeze. Puritatea. Cel mai important moment al vieții tale, visul de la Gabaon. Dumnezeu ți-a oferit totul. De ce nu ai cerut longevitate pentru tine sau fericire pentru mama ta? De ce tocmai inima înțeleaptă? Simțeai deja cât e de greu să porți coroana? Povești Povești. ca să-mi creeze o imagine frumoasă. Fiindcă eu sunt parte linia lui Iahve. Eram parte din Iahve în mine. Și eu. Această înțelepciune o avea deja? Mi se dicta. Ți se dicta. Să creez o imagine. Judecata dintre cele două femei și prunc. Se spune că ai folosit un vicleșug, dar spune, ai fi tăiat într-adevăr copilul? Sau ai A, știut, ai fi tăiat? da. La mine nu există cale de mijloc. Credeam că ai știut din start că adevărata mamă nu va permite asta. Nu va permite. Dar în momentul când
lăsau amândouă îl tăiam. Pentru că ce nu există valoare, nu merge înainte. Și pe amândouă le sacrificam. Să instaurez dreptatea și frica așa cum credeam eu. Da. Faimoasa ta frază: inima înțelepților este în casa plângerii, iar inima nebunilor în casa veseliei. Înțelegea deja la 20 de ani tristețea lumii sau această înțelegere a venit mai târziu, odată cu ani? Încă n-ați înțeles că eu venisem în corpul ăsta tânăr. Parte din ea aveți și eu, Doar corpul era tânăr. doar corpul era un tânăr. A fost pregătit. Nu înțelepții cu adevărat sufletele când văd tirania lumii, sunt triști. Nu oamenii fără suflet, cu adicții și deasupra lor cu, așa zis, entități. Au tot felul de, cum le ziceți voi, adicții. Și se bucură de o bucurie falsă, doar o iluzie. Nu știu altceva. Ceilalți sunt triști că știu prea multe și văd prea multe. Se spune că ai compus 3000 de pilde. De unde veneau ele la tine? Notai gânduri spontane sau era o muncă sistematică de savant care observa furnicile și ierburile? Nu le știam și am venit cu ele. Nu e prima civilizație care construim. Noi am venit cu legile, sunt legile noastre. Aici le-am scris pentru linia noastră. Ai scris Cântarea cântărilor, o asemenea pasiune, asemenea cuvinte. Această carte este dedicată unei anumite femei sau este un imn către ceva mai mare pe care Către l-ai mine, simțit? către mine, către lin, către zeu. Ți-a fost Vedeți cum teamă zic, să Iahve. numești deschis? Nu e scris. E subînțeles, nu? E subînțeles. Ai dreptate. Ai cerut înțelepciune, dar așa numitul Dumnezeu ți-a dat și bogăție. Crezi că a fost o recompensă sau o încercare? Pentru că aurul adesea înăbușa glasul rațiunii. Încă nu pricepeți. Eu da, dar vreau și Bogăția o aveam și o avem. Ea doar se transforma și cobora de sus. Din tot ce avem în cer. Asta mă obligă să spun pe nave. Tehnologia era acolo. Am coborât-o și am ridicat-o din nou. Activam
forme de vortexuri energetice pentru a atrage, cum ziceți voi, abundență. Fiindcă asta e timpul nostru. Și am făcut tot posibilul și fac de unde sunt să avem abundența noastră. Și noi suntem linia de lumină, solomonarii al lui Iahve, așa zis luptătorii de lumină. Spune-mi, înțelepciunea te-a făcut mai fericit sau are dreptate Ecleziastul? Cine înmulțește știința, înmulțește și durerea. La mine nu e nici tristețe, nici durere. La mine e scop. Eu sunt spirit. Acum, când vorbesc din spirit, nu sunt spirit și partea de conștiință a spiritului. Nu am nici fericire, nici tristețe. Nu ai emoții, Nu, nu le ai cu ce să le generezi. nu și nici nu vreau. Nu vrei suflet să ai? Nu, că atunci ar trebui să mă transform. Nu vreau. Eu vreau să generez sufletelor. Asta, nu să experimentez, cum se zice pe la voi. Asta. Ai construit o casă pentru Dumnezeu. Ai crezut că cel prea înalt chiar locuiește într-o clădire de piatră și aur? Sau ai construit un monument al măriției lui Israel și al poporului tău? Casa lui Iahve. El a stat în ea. Totul. Atunci când s-au format transformările, când s-au făcut experimentele genetice, putea să stea și la suprafață, în templu. Holograme. Și atunci tehnologia noastră era avansată. Ce știți voi? Nu v-am lăsat urme ca să fiți siguri de nimic. Am lăsat doar niște idei ca să generați iluzii. Multe Energie variante, mentală, da? da. Numai că pe voi nu prea vă nevoie. Ne mai băgați în seamă. Restul pot să facă ce vrea. Nu mai avem energie. O să construim lumi cu Pe, spirite, conștiințe, pe dar nu energia avem noastră, energie. nu? Dar nu mai am energie. Sufletele nu mai vor să vină pe liniile noastre. Și așa că se închide ușor, ușor linia. Va trebui să mă duc în altă parte, dacă mai găsesc. Să ne ducem. Templul a fost construit în tăcere, fără zgomot, de unelte de fier. A fost o cerință a credinței sau doar un plan ingineresc, genial, pentru a potrivi perfect blocurile? Hm, ce iluzie. A fost construit cu tehnologie. Așa știți voi,
că nu vă dăm variante și îngropăm să nu vadă mințile voastre, care sunt tot mai închise, fără a vedea în alte planuri ce este cu adevărat și ce să fac cu adevărat. Dar, Câte lumi există și câte lumi s-au transformat și au fost. Ce este aici nu este pentru prima oară. dar 180.000 de oameni au muncit la construcții. Ai văzut fețele lor? Ai înțeles că pentru ei era o carvoadă, o datorie sfântă. Cum ai dormit noaptea știind că ei urau construcția ta? Au lucrat cu tehnologie. Și câți erau oameni și câți erau entități. Cât erau suflete. Sufletele au fost câteva dar restul, dar cei care nu au suflete urăsc să fie rugate. Sufletele creează și au creat baza energiei care să stea. Acest templu. Cât s-a putut susține. Ați tăiat cu aliatul tău, Hiram, regele Tirului, cedrii Libanului. Te-ai simțit vinovat față de natură pentru pădurile tăiate sau pentru lumea antică? Pădurea era doar o resursă. Tu nu înțelegi că nu mă simt vinovat? Tu nu înțelegi că eu n-am partea de mijloc, emoția? Ori așa, ori așa. Mi-a trebuit, am luat. Și aia nu i-am luat numai pentru templu. A trebuit să generez o energie, un flux, ca să nu se mai transforme cetrii o viață. Dacă îi tăiam normal, se refăceau. Semința lor crește. Orice sămânță pe un pământ care nu e toxic și nu e amprenta noastră, crește. Acolo a fost mai mult. Ți-ai construit palatul de 2 ori mai mult decât templul. O coincidență? Sau ți-a plăcut mai mult să-ți amenajezi casa pământească, chiar conștientizând mărețea celei cerești? Nu înțelegi că stătea și Iacve? Coborau. Eram mult mai mulți acolo. Eu eram, așa zis, slujitori, dar nu de sus. Când stăteam la sfaturi și la consfătuiri, la construcții și la stabilizat. Nu înțelegi că de dedesubtul templului, pe acolo se coboară în jos. Nu era numai casa mea, era casa noastră. A solomonarilor. Ei nu erau numai în planul ăsta și plus de asta, când venea Iacve și supraveghea totul. El vinea în Crezi că lui îi fizic? plăcea? Crezi că lui îi plăcea să stea într-o
Cum ziceți voi, chichineață? El venea în fizic, Da, dar nu-l vedea nimeni. Cobora, era un astral condensat, nu? normal. Tronul din fildeș cu lei de aur, te așezai pe el și te simțeai ca un zeu? Sau era doar un scaun de lucru incomod, fără perne pentru tine? Când mă așezam pe tron, era și Iacve cu bine. Niciodată n-am fost singur pe tron. Mai bine zis, el era primul. Tronul era al lui, nu? Da, În templu a fost așezat chivotul legământului. Ai intrat în Sfânta Sfintelor. Ai simțit acea strălucire, acea putere despre care scriau că preoții cădeau cu fața la pământ. Ce a fost cu adevărat, o energie sau un trans colectiv? dar bine știi că era tehnologie Da. și genera anumite unde. Dar era și radioactiv, nu? Cine se punea invers și nu-i convenea, era pur și simplu, sau cine era pur, adică nu avea ADN-ul de-al nostru. Era Suportau doar ADN-ul. sacrificat. Era sacrificat. Cei care erau împotrivă nu erau de-ai noștri. Pentru aia prindeam sufletele și le-am adus pe linia noastră. Spune sincer, când ai văzut templul terminat, ai plâns de fericire sau ai oftat ușurat că în sfârșit s-a terminat construcția secolului? La noi nu este nici fericire, nici tristețe, este ego. Mărinimie, Mărinimii. tehnologie. Noi suntem cineva. Nu suntem ca voi. Hm. Ce știți voi deasupra templului? Întotdeauna stăteau nave. Nu le vedea niciodată. Ca și tu ai fost pe acolo. Și fata asta. Și ce am făcut noi pe acolo? Te-am venerat? Într-un fel, da. Pe ea am sacrificat-o. A fost rebelă. Păi și acum este rebelă, ca și mine, nu? Da. De aia mă poate controla să pot vorbi. Ne-au mai rămas careva legături, punți cu Nu. tine Aș vrea eu. și nu numai tu, și Iahve, probabil tot, da? Asta e. Să pierd suflete. Să te duc în alte lumi. Într-un final acceptăm, nu acceptăm soarta.
Asta e a noastră. Va trebui să ne luăm bagajele. Rămânem doar bazme și întrebări la nivelul umanității. Nici astea nu o să mai fie, că nu mai vor. Și atunci este o moarte pentru noi. În momentul când există întrebări, avem energie. Când nu mai există întrebări și ne dau la o parte, nu mai este nici energie. Poporul ales nu vă mai susține? Nu sunt suflete, Nu sunt suflete, sunt minți, sunt doar sunt minți. tehnologii. Vor să descopere multe ca să generăm curiozitate, dar nici asta. Dacă nu generăm curiozitate, facem război, dar nici asta nu mai participăm. Tot noi între noi ne batem. 666 de talanți de aur pe an. O cifră nebună. Țineai tu însuși evidență sau vesternicii doar raportau, iar tu dădeai din cap, gândindu-te ale tale? Era întreg sistem, ca și în timpurile voastre, foarte bine controlat. Trebuia să mă uit personal. Fiecare știa. Dacă nu făceau cum se spunea, erau executați. Legea Talmudului. Aveai 12.000 de clăreți și 400.000 de cai, dar aproape că nu ai războit. Ai creat o armată nu pentru victorie, ci pentru intimidare? V-a spus poveștile astea. Sunt scrise. Nu au fost chiar așa de mulți, dar ne păstram granița cu draconienii. Limita cu ei, război, cu Anunnaki, draconieni, mai bine zis. De la ei am preluat foarte mult. Noi doar le-am aplicat în stilul nostru și le-am transformat într-o formă să perceapă linia noastră. Regina din Saba, să lăsăm legendele, era frumoasă? Era o altă linie. Vreau să mă combin și să acapare și linia. Oricum, pe linia negrilor am avut un copil cu ea. Oamenilor negri este linia mea, care a mers către Africa, în partea de sud, de nord. Când a intrat la tine cu ghicitori, ai vrut să o dezlegi pe ea sau ai vrut-o pe ea însăși? Ea însăși. Vreau o linie pe partea aia să pot să-l
stăpânesc mai mult să-mi las linia în viitor. Și o am, Mai este, da? da, Ai uimit-o prin palatul și înțelepciunea ta. Dar ce te-a uimit pe tine la ea? Numai aurul și mirodienile ei? am chemat-o, forțat, într-un fel sau altul, din tehnologie. I-am indus multe. Mental. Legenda etiopiană spune că ai sedus-o prin viclenie. Este adevărat sau este un bas frumos pentru a explica nașterea unei dinastii? Nu am înțeles ce Lege- spui acum. Legenda etiopiană spune că ai sedus-o prin viclenie. Este E adevărat? normal. Și mai ales că era o linie foarte veche pe Terra, care pe mine mă interesa să o combin cu a mea. Spune. Altă linie, Mhm. nu din galaxia asta. Ai Ce să spun? crezut, ai crezut tu în dragostea dintre un bărbat și o femeie? Sau pentru tine regele cu 1000 de soții era doar o altă formă de afacere sau de guvernare? M-a interesat linia. Prin asta am transmis linia mea, printr-o mie de femei. Și în primul rând, să o spun frumos, când făceam dragoste, nu eram eu. Era stăpânul tău, nu? Da, ea dormea mințile. Nu vedeau cine e. A Deci, fost și atunci când ai avut 700 de soții și 300 de concubine? da, în toate. Adică astfel ai rezistat fizic și moral. Și nu a fost chiar o plăcere sau a fost doar o povară insuportabilă. N-a fost nicio povară că nu eram numai eu. Era holograma mea. Mhm. Suntem pe aceeași linie solomonală a lui Iahve. Iahve și mai mulți. 500 erau atunci. Da. Și multe au fost și însămânțate artificial. Cu ADN-ul nostru. De asta le-am și ales. Erau alese ca să poarte linia. La cât mai mulți. De aceea am ajuns în timpul vostru. Chiar dacă ne-au împrăștiat draconienii. Dar noi nu ne pierdem.
Ai scris Ecleziastul, cea mai sumbră carte. Este un strigăt al sufletului sau doar un tratat filozofic al unui bătrân obosit? Hm, realitatea noastră, nu a voastră, a noastră. Noi cu cât ajungem în vârstă, cu atâta ne vârsta fizică, devenim mai duri și mai reci. Ai, Tranșanți. da, ai încercat totul, vin, femei, putere, aur, înțelepciune. Ce din această listă s-a dovedit a fi cel mai gol, iar cel mai real? Am încercat. N-am fost singur. Se vorbește doar peste mine, despre mine, dar noi suntem o legiune. Așa zis legiune. O legiune. Deci n-am fost singur. Ei mă vedeau doar pe mine. Eu să Dacă, mă schimb când vor. Eu sunt Solomonari. Indiferent dacă era alt, tot pe mine mă vedeau. Noi suntem la fel. dacă te-ai putea întoarce în acel vis de la Gabaon, știind cum se va termina totul, ai mai cere din nou înțelepciune sau ai cere altceva? Eu așa sunt. Așa eram și atunci. Așa sunt și acum. Și așa va fi? Da. Dar este fals că am cerut înțelepciune. Am cerut putere. Linie noastre. Asta e ce s-a scris. Dar realitatea e altceva. Templul pe care l-ai construit în 7 ani a stat 400, apoi a fost ars. Îl Șap- vezi? 7 ani în timpul nostru. A fost și mai puțin. Îl vezi din veșnicie? Te doare sau ai înțeles deja că totul ce este material este trecător? Totul este transformare. Noi devenim și ne instalăm. Așa suntem noi. Nu suntem permanenți. Lumea asta am vrut să facem a noastră, dar nu e a noastră. De ce Iahve a și permis să fie distrus templul, da? Nu Iahve, după el și după noi. Făceam o merăție pe tera și controlam noi. Aici nu este vorba despre ce știți voi. Este mult mai mult. E un război deasupra. Care continuă și astăzi? Continuu și asta normal. Și plus de asta mai este și Tera, care nu dă voie să fie veznicie. Unori, așa zice, limitați. Voi, nu? Da. Dacă ea se transformă și noi suntem obligați să ne transformăm. Energia totdeauna este în transformare. Energia creației voastre. Fiindcă este energie.
Nu, ne trebuie să o folosim pentru noi. Când avem loc și venim într-o lume, vrem să luăm totul. Dar totul și pentru noi are o limită. Totul este străin. Nu este universul nostru. Oricum, Ne putem agăța doar de linia ADN-ului nostru și cu energie. a Dar poporului ales, nu? a oricărui popor, așa îi se zice ales, în orice lume. Dar Păi nu nu, este veșnice, că este eliminat. nu toți au ADN-ul vostru. Nu. Și plus de asta nu supraviețuiești în lumină de lumină, fără suflete. Ești expulzat automat. Supraviețuiești doar un timp. Ești forțat să pleci ca să nu fii expulzat. Și plus de asta suntem expulzați tot mai mult. Nu numai noi. Încep să se separe lumile. Spune, În lumea voastră pot fi ei, Mhm. ca spirit și ca conștiință. Când mai pot sta în lumina asta. I-ai cunoscut pe gini, așa cum scrie Coranul? Ai stăpânit vântul și ai auzit vorbirea furnicilor? Sau sunt metafore ale înțelepciunii tale? E vorba de entități. Eram în legătură cu ele. Știți și voi că furnicile, asta de vorbă cu furnicile metaforă. Cine sunt? Eram în legătură cu mantidoizii, care aveau alt teritoriu, dar suntem vecini. Și vântul era tehnologia, energia, undele. Unde acum este inelul tău cu vestita pecete? Pe dege la Iahve, Pe degete la Iahve. acolo stă, pe gheara lui. Zic, acolo e și puterea care se spune că stăpânea duhurile, nu? Duhurile, care duhuri ale noastre, ale ele. E tehnologie. Ești o figură pentru trei religii. În iudaism, înțelept, în creștinism, autor de cărți, în islam, profetul Suleiman. Cine simți că ești cu adevărat? Al cui interpretare este cea mai apropiată de tine, cel real? Fiecare și-a luat partea care i s-a potrivit pentru fiecare. Așa cum și noi am luat de la Anunnaki. De saga pe care o poate duce, nu? Nu să controleze într-o formă sau alta, pe o linie sau alta.
Solomon, privind spre lumea noastră de peste milenii, ce ne-ai spune? Și noi alergăm după aur, ne construim imperii și la final suntem dezamăgiți. Care este sfatul tău pentru omul de astăzi? Care noi și care voi. Liniile noastre. Voi, Sau ai voștri aleargă după aur și construiesc imperii, nu? sufletele alergă după fericire, nu după măreție. Gândește simplu. Știi ce să alegi. Cum se zicea, greul de neghină. Greul este însă și o bogăție. Doar îi trebuie sămânța fertilă. Așa zis de ghină. Este cea care se infiltrează în grâu și trăiește din solul și energia greului. Poporul tău va mai putea restabili templu? Ce crezi? Totdeauna s-a vrut să se restabilească templul, dar după cum se vede, tot mai mari conflicte să restabilească teritoriile. Au tehnologie, dar n-au energia sufletului, n-au susținerea terei, n-au susținerea civilizațiilor mai avansate. Nu mai au nimic. Cât le mai merge. Și plus de asta, deasupra e mult mai mult între civilizații, între așa zis liniile entităților. Solomon, îți mulțumesc pentru că ai fost deschis. Sper că o să le placă răspunsuri la întrebările mele celor care vor asculta. Mi-a rămas bun de la tine și sper că adevărul își va lua locul. Fiecare are adevărul lui. Pentru voi este energia voastră și universul. Pentru voi nu contează adevărul. Pentru noi am spus adevăr. Dar voi există conștiință, există intuiție. Există mult mai multe. Eu am Și spus știți, despre adevărul nostru. voi sunteți mult mai mult. Și știți în interiorul vostru. Voi nu vă mai raportați la un adevăr spus. Voi mergeți în interiorul vostru și știți. Păi noi nu avem credință doar, noi avem conștientizare. Păi tocmai de asta. Bine, numai bine pentru tine. Lasă-mă cu Elena la 3, 1, 2, 3. Elena, te deconectezi, Da, așa, rece. O entitate rece. Tranșantă. Măreață. Egoist. Își urmărește scopurile. Da, bine. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Cum la 3 ne deconectăm de la tot și la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot,
1, 2 și 3 și acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energizează la maximum. 1, 2, 3. Acum, pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clar și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit, cum te simți? Bine, foarte Bine. bine. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!